În condițiile noului acord de asociere, cum ar putea producătorii moldoveni să se dezvolte? În toate țările, agricultura mai mult este practicată de producătorii mici și pentru a-și realiza obiectivele propuse, micii producători se asociază în cooperative și la noi în Republică este adoptată legea despre crearea grupurilor de producători și statul susține această activitate. Știți foarte bine și avem și diverse proiecte care susțin crearea grupurilor de producători și în grupurile de producători este mai ușor ca să implementezi tehnologii avansate, să faci niște investiții comune în crearea infrastructurii, în procurarea tehnici agricole pentru implementarea tehnologiei avansate și alte activități. De aceea aș spune că aceasta este o calea sigură de a pătrunde pe piețele europene cu o producție competitivă.